Aici avem un Yaris. Avem aici cilindru 3 Misfire. Motorul merge pătrat. Ce faci acolo? Cecul aprins. Nu se turează, merge. E și automată, nici nu mai schimbă când trebuie. Scoatem carcasa asta la filtrul de aer și desfacem bobina 3 să vedem ce găsim aici. Ai, s-a întâmplat ceva. E bubuită. Curățat-o pe asta aici, era niște ulei ajuns. Pune să vedem dacă dispare eroarea. Am schimbat bobina 3 cu unde avea eroare cu 4. Da, tot prost merge, deci trebuie schimbată bobina până la urmă, cred. Ia să vedem dacă s-a mutat eroarea pe 4. Numai pe 4, da. Deci bobina neapărat. Dăm jos carcasa filtrului de aer și o scoatem pe 4. Era cu bob acum. SS3, dar le-am inversat. Altă și vedem dacă merge motorul mai rotund acum. Punem înapoi carcasa filtrului. Și hai să dăm ok. Dacă merge rotund. Toyota Yaris Misfire avea pe 3, am mutat pe 4 și acum avem pe 4. Deci este bobina, a venit bobina și să o schimbăm, să tragem de acum direct. Ok. Uite aici asta de vorbă amândoi? Schimbăm să vedem dacă mai apare. Rotund acum, rană, acum are și o eroare. Deci nu mai avea erori, hai să intrăm înapoi iar. Deci data stream, să vedem aici la Misfire dacă mai apare. Misfire 2, 3, 4 0 la toate.
motorul pornit 0. Ia să vedem aici. RPA, engine speed. E 0, ia să vedem dacă mai apare vreo eroare ceva. Mai citim o dată. No trouble. Altfel merge. Gata.